slime-ul cumpărat. Nu-i făcut, e cumpărat. Da? Astăzi vă arăt un slime cu un capac cu chestie de fructe și un slime, numai că pe aici scriem, aici este desenat ca la fruct, evident. Aici o chestie ca să vadă că e, dar arată ca și un capac. Asta e capacul și nici am verificat cum e slime-ul aici. Wow! Mamă, și cum se simte! Wow! Stai să pun... să-l scot. Ok. Așa este. Vedeți? Și dacă faci așa, se întinde în ce mai tare. Wow! Stai să pun camera jos, ca să vedeți și prin stânga și prin dreapta. Dar n-am stand, așa că îl voi ține așa. Așa? Așa. Wow, e și transparent. Mi-l-am cumpărat chiar acum. Cam târziu. Ce vrei să zici? Este astăzi. Acum exact un an să fac în ceața de ceai. Uite și amenda pe care a venit atunci. Ok. Deci, este transparent. Transparent. Deci ceva prin el. Deci că e făcut. Dar de fapt nu aici. Oh, Doamne, Jessy, cu mine avem o întâlnire importantă azi. Nu se poate mâine? Nu te simți la mine acasă de față de bani. Wow, nu mi-am dat seama că e ceva atât de serios. Cred că... Nu mai terminat să le aranjat în ordine alfabetică toate ustensilele. Adică aranjat normal, nu ciudat. Da. Și sper că v-a plăcut în cazul ăsta mai mare. Și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!